Salutare, bine v-am regăsit. Nou episod, podcastul La Cap. Sunt în sezonul 4, în aceea studio Tele7 ABC din cartierul militar. Îmi voi păstra tradiția și îmi voi lăsa invitatul de astăzi să se prezinte. Așa e tradiția. Natalia Ester e numele meu și mă bucur tare mult și îți mulțumesc pentru invitație. E o provocare de a mă întâlni face-to-face și a vorbi așa ca doi prieteni și dacă se vor număra și câțiva privitori, m-ar bucura, că mă gândesc că lucrul ăsta nu-l facem pentru noi doi, îl facem pentru cei care se uită la noi. Bun, prezentarea presupunea să spui că ești actriță. Da, sunt actriță, da. Natalia Ester, actriță, profesor, fata lui mama, iubita iubitului, prietena prietenilor, om cu simț civic și așa mai departe. Și sclava de pisici. Și sclava lui Bubux, bineînțeles, prințesa familiei. Prințesa familiei. Profesoară, ce predai? Ce profesor ești? Totul a început cu limba engleză, după care s-a transformat, ca să spun așa, în ceea ce în România nu se prea întâmpla în anii aceia, vorbim de anii 97-98, Drama in Education, educație prin dramă, dacă traducem așa mot-a-mot. Făceam engleza prin niște tipuri teatrale care astăzi au devenit chiar o metodă de studiu și de lucru și care se practică în România la un cu totul alt nivel decât cel pe care îl avea Drama in Education în România în 1900, toamna, când am început eu. Bun, dar acum ai predai sau ești actriță? Acum am terminat cu predat prin școli, fac cursuri individuale, fac ateliere de lucru cu tineri actori sau cu aspiranți. Am o asociație culturală care se numește Joc și Cuvânt, Amaica Ludus and Logos and Love, pentru că sunt cele 3 L-uri care mă reprezintă sau care sper eu să mă reprezinte. Joc, cuvânt și dragoste. Ok. Și știu că ai avut anii trecuți niște spectacole cu liceeni de la... O bucuria vieții mele să lucrez cu cei foarte, foarte tineri, dar există... De-a lungul anilor au tot existat formule de a aduce teatrul către tineri sau tinerii către teatru și s-au organizat pentru liceenii din București și mi-aș dori să se întâmple asta, e foarte mare nevoie de altfel, să se extindă în toată țara, un festival al liceelor. Înainte se spunea 5 teatre, 5 licee, pentru că atâția intram în joc. De data asta, sau cel puțin de când cu Nicu Șordan, care a fost pe vremea când era primar, a organizat Vocea Teatrului Licean, care se adresează tuturor liceelor din București, iar teatrele au câte un coordonator, își aleg câte un coordonator care să se ocupe de acești tineri. Și câțiva ani... Ești la Teatrul Evreiesc, nu? Câțiva ani la rând am avut bucuria de a învăța foarte multe de la tinerii din liceul Madei Basarab, iar anul acesta, datorită sau din cauza programului mult prea încărcat, nu am avut cum să mai fiu eu în echipa de coordonare, dar cu toată încrederea și cu toată dragostea către tine și experiența pe care o are, de asta se ocupa Lina Tomi, care este prietena și colega mea de la Teatrul Evreiesc. Bun, hai să ajungem la capitolul actorie și începem cu sfârșitul. Cel mai recent spectacol al tău, Cântarea Cântărilor. Aseară n-am văzut. Da, e cel mai recent, da. Cea mai recentă premieră, da. Precizare, interviul se luau pe data de 22 mai, pe 21 mai a avut loc premiera. Interviul va apărea cândva în iunie, pentru că întâi apare... Va fi foarte cald. Da. Și dacă tot apare în iunie, apare 2 iunie. înainte sau 2 iunie, pe 2 iunie. Nu, stai, 1 iunie este ziua copil. Duminică 2 iunie. Luni 2 iunie. Atunci, cu atât mai bine, pentru că până data de 14 iunie, spectacolul despre care vorbim acum, 22 mai, se va juca din nou la Teatrul Evreiesc. Sper, în ciuda căldurii, care va fi și a oamenilor dorniți să stea la terase, să jucă o oră și jumătate din timpul lor, că atât durează, o oră și 20 de fapt.
Să știi că în teatrele puține care joacă în iulie și august, pentru mine sunt un refugiu, pentru că au aer condiționat, adică nu știu cum să spun eu, când e cald, mai degrabă duc la teatru dacă să stau afară la terasă. Da, sunt foarte... E o încercare destul de interesantă în teatru vara, dar se întâmplă și normal că ne bucură și pe... Înțeleg că spectacolul. TNB-ul va fi deschis și vor juca independenții toată vara la TNB. La TNB am avut și eu plăcerea de a juca pe terasă sus vara și este absolut super. Da. Bun, revenind la Cântarea Cântărilor. Spune-ne un pic despre spectacol. Despre ce e întâi și întâi, pentru cine nu l-a văzut? Să spun în pragul vărsei de acum sau să încep cu Cântarea Cântărilor pe care am descoperit eu la Hausvater când aveam 19 ani, eram studentă. Începe cu 19 ani, nu? Cred că atunci s-a născut visul lui și are un talent fantastic de a ne îndemna și pe noi să visăm ca el, nu doar să executăm visul lui, ci visul lui se transformă în visul nostru, cel puțin așa se întâmplă după nenumăratele spectacole pe care le-am lucrat cu Alexander Hausvater, pe care dacă se uită îi spun că îl iubesc și că îi mulțumesc pentru tot. El a fost o școală în sine de-a lungul carierei mele. Deci aveam 19 ani când am fost chemați, cei foarte tineri, să participăm la un casting pentru că acest Alexander Hausvater, despre care habar n-aveam la vremea respectivă. Erai studentă, nu? Da, el a venit din Canada sau din Israel sau din Germania, de unde vine el, că mereu circulă, e un călător. Aveam de dat un casting pentru acest spectacol pe care avea să-l facă sau plănuia să-l facă la Teatrul Național. Și ne-am dus câteva sute de tineri, a ales câțiva. A fost și mereu mi-amintesc râzând despre felul în care am luat eu acel casting. După cum ai văzut, și chiar putem da niște mici spoilere așa, sunt niște scene cumva ca să justificăm nevoia de iubire, trebuie să arătăm în oglindă ura. Și la cei 19 ani pe care îi aveam, mi-a dat ca temă, sunt o tânără absolut nevinovată, în lagăr, un nazist, Cristi Popa la vremea respectivă, trebuia să-l fac pe nazist. Cine? Mă smulge Cristian Popa, un actor la Teatrul Național. Să mă smulgă din mulțime, să mă abuzeze fără atingere, pentru că la Hausvater nu prea există atingere, este doar metafora care voia să sugestia și Cristi m-a aruncat acolo pe jos, nu știa de unde să scoată nazistul din el, eu eram cu tema dată de Haus. Încercăm noi acolo ceva și la un moment dat Hausvater se dă la o parte și se aruncă și începe să face el cu toată tona lui de energie și m-am și speriat că eram învățată cu jocuri de actorie anul 1, anul 2. Și când am văzut cum era al dracu și l-am scuipat de sperietură, lasă-mă pace. Și s-a șters. Da, ai luat casting-ul, asta e, dar eu eram acum n-am reprodus-o exact, eu eram atât de speriată de reacția lui și l-am scuipat atât de sincer că așa am luat eu casting-ul și de atunci mi-am dat seama că e ori tot, ori nimic la el, că unde vine vorba de energie, de credința cu care facem lucrurile și așa mai departe. Da. Și s-a jucat acest spectacol? Nu, am rămas la nivel de workshop și iată că au trecut aproape 30 de ani, că am numărat în 29 de fapt. Și aseară am avut premiera, dar ce n-a înțeles domnul Alexander Hausvater este că au trecut 29 de ani pe trupurile noastre și n-a înțeles lucrul ăsta, ne-a tratat ca pe niște tineri de 20 de ani, motiv pentru care nu există un punct pe corpul meu pe care să-l ating și care să nu doară. Dar e o durere foarte plăcută și chiar spuneam, mă laud cu ea, adică lipsa acestei dureri cred că ar însemna o stagnare în meseria asta a noastră, știi? Și e bine când te doare, că
înseamnă că ești muncit. Ca să fim mai explicită, despre ce este pentru cine n-a văzut spectacolul? Cântarea cântărilor. Spectacolul este o metaforă și exact cum am văzut eu o fotografie făcută aseară la premieră cu noi înainte de ultimul moment, îngenunchiați în fața lumii, cred că este cea mai frumoasă rugăminte prin artă, prin cuvânt și prin poezie de a ne vindeca și de a ne dărui unii altora iubirea. Îngenunchiați eram în fața voastră, rugându-vă cât mai sincer și cât mai curat să împingem iubirea în față și nu ura, nu războiul într-o lume tare, tare, tare bolnavă. Bolnavă de mult rău. La mine era ciudat, eu eram sus la loșă și când vă vedeam îngenunchiați, eu chiar vă vedeam de sus. Da. Nu e greu să îngenunchezi pentru a cere iubire. Chiar nu e greu. E greu să o dai. Dar atunci când aveai 19 ani, când a vrut el să monteze prima oară, tot în idiș vrea să monteze sau în românește? Nu, atunci lucram în limba română. Că lucrați la TNB. Da, lucram în limba română, lucram negați la ochi, am lucrat și cu niște bețe și cu niște texte din Cântarea Cântărilor și da, eram o trupă, dar credem, au trecut 29 de ani, îmi storc creierul ca să-mi amintesc detalii din atelierele de atunci, dar știu că mi-a plăcut foarte mult. Erau ateliere de la început sau? Nu, el atunci a început să-și viseze acest spectacol pe care tu l-ai văzut ieri. Și de ce a ajuns să fie în idiș? Pentru că în pauza aceasta deloc scurtă, de 3 decenii, pauză mică. Da, o mică pauză, direcția pe care a luat-o visul lui Hausvater, și bine a făcut, direcția, deci a ajuns la teatrul evreiesc. Și atunci, fiind teatrul evreiesc, fiind Solomon, textele lui Solomon, vechi de 3000 de ani, dacă nu greșesc, aduse în contemporaneitate, pentru că, da, versurile acelea nu vor muri niciodată. Emi, ai așa un fel de a mă transmite o stare de energie și să fiu serioasă. Mie nu vreau să fiu așa serioasă. Păi, este un podcast serios acum. Suntem foarte serioși, așa. Nu, ziceam de domnul Hausvater că a mai montat și în altă parte, de exemplu, la Teatrul Dramaturgilor. Da. El montează pretutindeni tot timpul. Dar el are origine evreiești? Da, absolut. Unde dați seama? Că putea să fie german sau... Da. Deci de-aia plecarea pentru teatru evreiesc și pentru problematica. Că și la Teatrul Dramaturgilor tot o chestie cu Holocaustul. În România, într-o familie evreiască, a plecat în Israel când era mic, gândește și vorbește în toate limbile lumii. Acum la idiș? Cred că intuiește câte ceva din familie, poate de la bunici, dar de vorbit fluent, nu vorbește idiș. Vorbește, în schimb, la perfecție limba germană și atunci... Suntem udite, da. Tu nu vorbești idiș, nu știi idiș. După 25 de ani de jucat și în limba idiș, mi s-a întâmplat, noi nu suntem vorbitori de limbă idiș, eram într-un festival, cred că în Austria sau Spania sau plecați în turneu prin lume, cu alte trupe care joacă în limba idiș, de evrei vorbitori de idiș, și dimineața la restaurant la micul dejun, când îi auzeam vorbind între ei în idiș, mai ales evrei din America sunt foarte fluenți în limba idiș. Și cei din Polonia și în Norvegia am întâlnit. Auzindu-i pe ceilalți vorbind în idiș, am zis, hai să facem și noi la fel, ca română pe româna noastră. Și am început să vorbim unii cu ceilalți, dar vorbeam cu replici și calup de monologe și din spectacole. Era un dialog foarte interesant, că fiecare spunea doar ce știe el. Se uitau și la noi și nu înțelegeau cine și despre ce vorbim, dar noi părea să avem o conversație. Doar că eu vorbeam despre mama și tata plecați în depărtări și tu vorbeai despre faptul că ieri ai mâncat niște ciorbă.
Știi? Adică fiecare spunea replicile lui. Da. Dar cum a fost când ai jucat prima oară în Yiddish? Prima oară, îți mai amintești? A fost prag de infarct prima oară. A fost, da. Eram foarte crudă, abia terminasem facultatea și mă angajasem la teatru. În același an în care am terminat, practic, povestea e mai frumoasă, că am plecat de la un ATC cu chitanța atât ca o țidulă și m-am îmbrăcat frumos într-un costum alb de in. Aveam un repertoriu de 2 ore și 45 de minute, stăteam la Hala Traian, am trecut pe acasă, mi-am luat repertoriu cu mine, zic, poate mai arunc unul pe texte și cu țidula aia în mână și cu repertoriu în fața casei, zic, ce naiba fac eu acum? De ce vreau să mă angajez? Era 10 dimineața, zic, eu mă duc, dacă mă duc în stânga eu voiam să ajung la teatru de comedie, de fapt, că zic, dacă o iau pe la Unirii, zic, ajung la comedie, dacă o iau pe la romană, la dreapta, zic, la notarat, dar acolo făcusem 4 ani de zile și oricum eram colaborator al teatrului notarat, dar eu vreau să mă angajez, știam că nu se poate notara încă, sau nu se putea la ora aia. Și zic, eu mă duc să mă arăt cine vrea să mă vadă. Și zic, bine, o iau pe la Unirii. Și zic, aoleu, dar mai e teatrul ăsta evresc. Tu nu știi povestea? E. Și pe vremea aceea, domnul Harry Eliad, director, am intrat pe singura ușă care era deschisă, m-am întâlnit, aflu ulterior, cu domnul Nicolae Călucărița și mă întreabă, privind-mă așa, eu semn imaculată eram. Zic, bună ziua, nu știam dacă vorbesc cu director, nu știam dacă e directoare sau director, nu era ce era în mintea mea pe vremea aia cu entuziasmul. Vezi dacă nu era doamna Maia, că măcar pe ea o știai. Nebunia din tinerețe, da, doamna Maia, în schimb, pe vremea aceea era o actriță internațională oricum deja și extinsă pretutindeni, n-aveam nicio legătură cu domnia sa directă, cel puțin un teatru. Și l-am văzut pe domnul Călugărița, zice, dumneavoastră sunteți de la grădiniță? Și eu mult gândeam, ce vrea domnul ăsta de la mine cu grădinița? Alături fiind școala Lauder, care avea și o grădiniță, m-am gândit că, dar nu știam asta. Ulterior mi-am dat seama că el credea că sunt din clădirea de alături. Dar răspunsul meu a fost, nu, eu am terminat facultatea și zic pe domnul director unde îl pot găsi. Mergeți. Și am ajuns, am trecut de doamna secretară Neoltescu, care s-a uitat așa la mine, pe cine căutați? Pe domnul director, vă rog, dar dacă mă întrebați cum îl cheamă pe domnul director, n-aș fi știut. Doamne! Îl cheamă domnul director, nu? Da. Și am bătut la ușă și am zis, bună ziua, numele meu e Natalie Ester, sunt absolventă acum și proaspăt licențiată, zic, eu în 2 ore 45 de arătat. Poezie, fabule, monologe, povestiri, vreți să vă arăt ce pot? De cine te-ai trimis? Zic, soarta. Ce ești evreică? Zic, cum doriți? Dacă, cum adică, cum doriți? Zic, avea un bunic din partea tatălui. Zic, dar știu că evrei se recunosc după mamă, zic, nu sunt foarte... Și îmi zice, domnișoară, se uite așa din cap până în picioare la mine. Fiecare om care se respectă trebuie să fie un pic evreu. Și se zice, hai cu mine pe scenă. Când a prins lumina, s-a pus un scaun pe rândul la mijloc și m-a lăsat să vorbesc 2 ore 45. Și a zis, după aia zic, eu am terminat acum, ce fac? Și zice, și acum ce vrei să faci? Zic, nu știu, depinde de dumneavoastră, dar mă duc la comedie, zic, mă uitam la ceas, zic, uite, s-a făcut vreo 1-2 era ceasul. Zic, mă duc la teatru de comedie, știi că și-o de la capăt, zic, da. Și zice, da, tu de ce ai venit la mine la teatru evreiesc? Pentru că sunteți cel mai aproape de casă, că stau la Și mi-a zis, nu te mai duci la niciun teatru de comedie, rămâi aici. Și așa am ajuns eu actriță la teatrul evreiesc. Anul 2000 când era? Anul 2000, exact. Cum eu am și în anul 2000 și acum un an așa?
Domnul Nae, de la Resurse Umane, mi-a dat un telefon și mi-a zis: Natalie, zice, avem o problemă de ordin administrativ. Zice, tu nu ai licență aici. Și eu zic, adică sunt angajată de 25 de ani fără licență, de 24 cât e. Zice, da, am găsit, zice, o chitanță. Care e adeverință. Da, adeverința, că nu era gata diploma. Știu, după un an. Aia s-o dă mai târziu. Și n-am început eu să caut diploma, m-am dus și la UNEATC, zic, m-am întâlnit cu Liviu și cu Moscu Copel, cu domnul Lucaci. Și ce faci, Natalie? Zic, am venit să iau licența. Ce pe cui? Și da, m-am dus cu, pardon, asta e stica mea de apă, fac de-astea. Da, și așa am trecut să... Pentru conformitate, domnul Nae de la Resurse Umane e tatăl Oanei, nu? Da, Ok. pe care ai avut-o tu invitată aici și am urmărit-o cu mare plăcere într-o noapte, așa pe la 2-3 dimineața era. Ce faci, doamne? Am stat să o ascult pe o nicica noastră. Ce să faci la 2 noapte? Ascult podcastul meu. Exact. Am mai avut la Teatru Evrei, să știi, am mai avut și pe Mircea și pe Lorena. și pe Lorena, ai avut-o pe Lorena, n-am văzut-o, să știi. Și pe Andrei Mășerin am avut. Da, pe Andrei știu. Ai avut-o și pe Bianca Archip. Da, am avut și pe Ana Bumbac. Mă rog, ea nu e angajată voastră, dar joacă la voi în spectacolul Măjerii. Mai tu pui întrebările, nu? Da, o să pui și tu o întrebare la final. Doar la final, ok. Pune acum dacă... Păi trebuie să revin la primul spectacol cu care ești calevesc. Așa, și proaspăt angajată, drumurile vieții, uite așa sunt. Am venit eu, a plecat papi, Mihaela Sârbu. Și juca Hudel în Schipcaru. Și m-am trântit cu Hudel, mai mi-a trântit. Bine, a fost atunci, era și o prietenie absolut superbă pe care eu am avut-o și o iubire nespusă pentru tot ce mi-a dăruit Dan Tufaru. Pe vremea respectivă era un stâlp solid al teatrului și cred că erau dragi tinerii ăștia entuziasmați. El era regizorul? Nu, el era Tevie Lăptaru. Ah, ok. Și cine era regizor? Harry Eliad. Ah, ok. Și Era Nidiș, bănesc. era Nidiș, da, în limba Idiș. Și când mi-a pus pleașca de Hudel, care mai era și cu cântat și cu vorbit și cât să avea de vorbit, draga de ea. Da, mi-a stat un pic inima, doar că, repet, Dan Tufaru a însemnat enorm atunci pentru mine, m-a luat deoparte, a lucrat cu mine textul, am studiat caseta, filmarea și am intrat în spectacol cu o singură repetiție pe scenă. Și a ieșit bine? Și a ieșit tare bine, da, a rămas una dintre cele mai frumoase amintiri pe care le am eu din tinerețe la Teatru Evreiesc. Acel Schipcaru de pe acoperiș, Debutul de tău. experiență. Debutul a fost cu motanul încălțat. Am sărit în motanul încălțat, dar era în română. Jucam 3 spectacole pe zi. Pentru că avea mare succes la publicul foarte tânăr. Și Motanul Cățel Evreiesc? o, da, eu eram motan. Tor. Și era cântat? Și era alergat, mai multă alergătură decât cântec. Da. Acum știu că e spectacol pentru copii doar Alice în Țara Minunilor. Nu știu dacă se mai joacă, dar doar Nici Alice. eu nu știu dacă s-a mai jucat în ultima vreme, dar pentru copii exclusiv, pentru ei, da. Deci doar Alice. Da. Ne-a plăcut la văd 2 ori, 3 ori, cred. Și uite, aceste spectacole pe care, uite, dacă ne ascultă, nu cred că ne ascultă, nu știu dacă ne ascultă, dacă o să aibă timp să ne asculte domnul manager, mi-ar plăcea foarte mult ca aceste trupe de liceu, care se atașează foarte mult de teatru, în general, anul acesta înțeleg că nu mai este Matei Basarab, este Nikita Stănescu, în grija, și cred că mai e un liceu, nu sunt pe deplin informată. Asta Alina Tomi se ocupă de... Alina Tomi se ocupă de 2, cred. Sau le unește, nu știu exact ce se întâmplă, dar cert este că văzând cât de mult a însemnat experiența asta pentru cei foarte tineri, întâlnirea lor cu teatru, și cât de frumos au reușit să lucreze, dând în multe aspecte o lecție foarte bună
profesioniștilor, ei fiind doar amatori, nu, în liceu, dar am învățat niște lecții pe care le uiți de-a lungul timpului, știi, despre profesionalismul ăsta cu care stai și îți dai sufletul pe scenă. Crezi că ar trebui să joace mai des licei? Și mie mi-ar plăcea, scuze, ca dincolo de spectacolul pe care el lucrează pentru festival, odată ce el există, să aibă șansa de a trăi și el din când în când ca spectacol în repertoriu. Da. Ca să zic o chestie, acum s-ar putea să mă înjure direcțiunea Teatrului Evresc. Cunosc o trupă de teatru independent care vrusese să încheieze sala Teatrului Evresc și s-au răzgândit când au auzit că nu o să fie puși pe site în programul Teatrului Evresc ca spectacol invitat. Și mi-au zis că mai bine dăm mai mulți bani la TNB, dar apărăm pe site-ul TNB. Înțeles. Nu știu. Și ei se întrebau, zic, da, îi durea mâna, nu puteau să ne pună acolo? Au zis că nu este spectacol Teatrul Evresc. Bun, nu este, dacă. Foarte mulți oameni... fi găzduit. Da, urma să fie găzduit, dar ei ziceau, păi noi nu putem să umplem sala. Dacă apăream și acolo, venea și publicul Teatrului Evresc, care găsea spectacolul nostru acolo și care venea. Că ei asta caută săli diserse, de unde să aibă și publicul de acolo. Da, nu știu să-ți răspund la întrebarea asta pentru că... Era o întrebare, o constatare. Da, e o constatare de management pe care nu... Și dacă toți suntem la teatru independent, tu ai câteva spectacole, nu știu câte. Da, și mai unul pe țeavă. Ce? Zile. Îl iubesc deja. Am scris doar actul întâi pentru că a venit Housewater. Și când vine Housewater sunt 12 ore minimum pe zi pe care îi le dăruiești lui Housewater. El nici n-a înțeles că am avut, s-a întâmplat în timp de cursul repetițiilor la cântarea cântărilor. Îi spuneam, trebuie să plec. Unde te duci? Mă duc ca în spectacol. Mai aveam și alte spectacole, știi? Adevărul e că el are dreptate și eu sunt de acord cu, mă rog, poate e doar o părere. Asta cu dreptatea, știi? E un adevăr personal. Când te apuci să faci o treabă, știu că trăim altfel de vremuri și de nevoi, dar e bine să îi te dăruiești acelei sarcini pe care o ai de îndeplinit cu totul. Trăim într-o lume nebună, extrem de mare viteza cu care se întâmplă în jurul nostru foarte multe și prea multe lucruri, unele chiar grave, încât nu ne putem dărui întru totul unui rol, în cazul nostru al actorilor. Noi trebuie să facem 3 repetiții într-o zi, să avem eventual 2 spectacole pe zi. Îmi aduc aminte, tot la Housewater eram când terminam Anne Frank, actorii, personajele de fapt, erau luate împinse de un nazist într-o dubă care pleca din fața teatrului, spectatorii erau la ferestre, plângând, noi în dubă băgați plângând, că e foarte multă emoție întotdeauna la Housewater. Și eu săream din dubă în taxi și mă schimbam în taxi că aveam spectacol la Notara, știi? Astea sunt amintiri și un stil de viață destul de... e frumos, dar pe de altă parte cred eu că e mai bine să te dăruiești întru totul unui proiect. Ori e bun, putem să facem asta. E fezabil, adică dacă s-ar întâmpla cum zici tu, ar însemna că toate repetițiile pentru spectacole noi s-ar petrece vara, nu? Când e pauză de stagiune. Nu înțeleg întrebarea. Păi, ca să te dăruiești complet unui proiect, ar trebui să faci... Presupune să stai o lună de zile. Păi înseamnă că luna aia de zile nu mai joci deloc, nu? Nu, măcar de jucat, să zicem că îți păstrezi, dar noi nu numai că jucăm, mai avem filmări, mai avem alte repetiții, mai avem colaborări cu alte teatre și este spre imposibil. Asta zic. Da. Deci singura șansă ar fi să repeți vara când nu ai alte spectacole. Nu poți să repeți vara că noi oricum eu repet vara, dar în general vorbesc. Ar muri oamenii ăștia care muncesc oricum 12 ore pe zi, 7 zile din 7,
trebuie să existe un concediu la un moment dat în viețile noastre. Eu n-am mai avut de mult, dar nu mă plâng, să-mi place. Că vara am muncit Vara mai mult decât... Vara nu dorm, așa e? Da, deloc. Chiar cel puțin vara trecută a fost cu multe insomnii că am scos Iată-ne aici pentru Teatrul Național. Care a fost să și scriem, să și regizăm pe timp de vară și toamna, eram proaspăt. Tu și cu mai cine joci spectacolul? Nu, eu doar l-am creat împreună cu Ionuț Grama și cu Andrei Radu, noi trei l-am creat, l-am scris, l-am regizat. De jucat îl joacă generația tânără, extraordinar de buni actori. Laura Oana de la... N-ai văzut spectacolul? Trebuie neapărat să te invit să-l vezi. Laura Oana Gabriela, Dragoș Ioniță, fiul meu, copilul meu de suflet, Andrei Duțu, Andrei Mărcuță și Andreea Gaică, care sunt 5 tineri absolut superbi. Este un proiect AFCN născut în mintea lui Dragoș Ioniță pentru tema lui de master. Mi-a pus în brațe, este un musical, eu am făcut libretul, am scris libretul. Primul jukebox în România, pentru cei care nu știu ce e jukebox. Tot nu atât de muzică, să traduc, nu? Da, e cam pe acolo. E simplu de tradus, adică muzica unei trupe, cum e exemplul celebrului musical Mamma Mia, care a fost scrisă povestea musicalului, libretul a fost scris pe muzica gata compusă și a trupei ABBA. În cazul României, noi nu am făcut Mamma Mia, am făcut alte jukebox-uri, dar niciunul original cu muzică originală. Iar trupa de rock, indie rock, underground, rockabella, pe care eu am descoperit-o tot datorită lui Dragoș Ioniță, când asta spun, învăț foarte, foarte multe de la cei tineri, o trupă splendidă, cu o muzică și cu o poezie minunate. În jurul muzicilor s-a construit această poveste, iar tema, oricum pentru acest AFCN pe care l-a scris Dragoș, tema era migrația tinerilor din România și atunci am împletit, ne-am prăjit creierii și am scos acest spectacol care se bucură de succes și nu pot decât să fiu tare, tare fericită că ne ieși treaba asta. Mai sunt câteva spectacole, de exemplu este Meșterul Manole, opera rock a trupei Phoenix, care se joacă la operetă. La operetă, da. Meșterul Manole. Da. Și e trupa Phoenix și este... Nu am văzut... Nu este trupa Phoenix, este opera trupei Phoenix, scrisă și interpretată de orchestra operă. Și când a fost făcută? Anul ăsta, cândva. Nu știu, cred că la sfârșit de 2024, ceva genul. Păi de asta zic, după noi. Ok, bun. Nu te contradic. Dar cum a ajuns în repertoriul TNB? În repertoriul TNB a ajuns printr-un miracol absolut o bucurie de nedescris, crede-mă. De nedescris. Noi aveam, prin contractul cu AFCN, șansa de a juca 3 reprezentații, că așa e contractul. 3 reprezentații la Teatrul Național, trebuia pe terasă, sus, în aer liber, și încă 4 sau 5, nu mai țin minte, prin țară, în alte orașe. Vremea s-a stricat, în urgență, regim de urgență, pentru că ploua și bătea foarte mult vânt și era imposibil să-l mai dăm premiera conform datei din calendar anunțate, nu se mai putea da pe acoperișul Teatrului Național, am coborât la sala Muse. La sala Muse este de jucam eu pe Lipscani. Cea micuță, te rog, ajută-mă. Media? Media. Așa. Media. Cea cu covorul verde. Media o cheamă? Cred că da. Media o cheamă. Și la al doilea spectacol a venit managerul teatrului. Cine era tu, Mircea Rusu? Nu, George Călin. Și cred că a fost și Mircea Rusu. Da, cred că au fost cam toți. Da. Nu știu cum au fost, în ce ordine. Văzându-i, la sfârșitul spectacolului, eu au spus: copii, ați făcut o treabă atât de bună
și atât de necesară publicului, sunt tare mândră de spectacolul ăsta, va rămâne aici. Și cumva îți mai crește așa o inimă când știi că ceva născut din simplitate și din cu multă iubire făcut, din nou iubirea, aia face cele mai multe minuni pe lumea asta. Născut din iubire, o gașcă extrem de unită, am făcut o treabă atât de bună că, uite, jucăm pe scena Teatrului Național și sunt Oficial tu ești regizoare? oficial, sunt regizoare și autoare. Au doar texturi, bun. Dar tu mai ai și niște spectacole independente. Alături de Ionuț Gramada. Ok, alături de Ionuț Gramada. Dar tu mai ai niște spectacole independente. Ultimul dintre ele, dacă țin bine minte, l-am văzut la Elisabeta, cred că De ce tocmai tu? De ce tocmai tu? Are și la 20 și ceva de ani, 25. Eu l-am văzut la restaurant Elisabeta și acolo mi se pare mai potrivit. I-am dat premiera la Teatru Evreiesc, mințind că este scris de Rambam Taim și că e text adus din Anglia. Și l-am tradus și l-am pus domnului Harry Eliad pe masă și am zis, am găsit un text foarte bun, 2 personaje, scris de Rambam Taim, eu l-am tradus. Dacă vă place, puteți să-l punem aici. L-a citit și a zis, este foarte bun textul, nu am auzit în viața mea de ăsta, dar nu dai nicio premieră aici până nu văd drepturile de autor. Dar nu vă dau eu și dreptul de autor și am scris Vara mi care trăiește în Anglia englezoică, că sora mea că mi s-a măritat în 68 cu un englez și sora mea, ăsta, Vara mea e englezoică. Zic, Christy, my darling, please send an envelope. Pe vremea era regina Elisabeta, pune un timbru cu regina și scrie că tu ești Rambam Taim, că am și drepturile de autor, i-am dat și drepturile de autor, i-au plăcut foarte mult domnul Eliad și după aia m-au dat de gol colegii, domnul Harry, Rambam Taim ăla, știți că Natalia a scris textul. Ce mi-a făcut? Ce a fost la gura lui? Dar deja a făcut sens turneu în toată Germania cu spectacolul. Și când a aflat, râdea de mine, zice, tu-ți bagi joc de mine, cum? Păi, dar la 22 de ani, domnul director, să spun că am scris un text și că vreau să-l joc așa pe scenă profesionistă, nu cred că n-am avut curaj. Știi? Apropo, și licența la UNEATC, când mi-am dat-o, că eu am terminat Hyperion, absolventă la Hyperion am fost. Și ți-a luat licența la Dar mi-am dat-o la UNEATC și faci cu un One Woman Show, un început de One Woman Show, Rambam Time și ăla, și domnul Florin Zanfirescu ce era... Rambam Taim, da, știu, zi mugățica, aoleu, ce fac acum că zic că nu știți, da, Zanfirescu, că eu sunt Rambam Taim, da. Tu ai fost la clasa lui? La Florin Zanfirescu? Nu, la Emil Hosu, Caterina Dumitrescu, Mărele, a fost frumos cu toți trei. Erau la Hyperion. Da, nu la Zanfirescu, Florin Zanfirescu, era la comisie, da. La UNEATC. La UNEATC, da. Bun, dar coordonatorul tău știa că ești tu autoră? Păi, da, doamna Silvia Cucu, coordonatorul de ce? De licență. De lucrarea de licență, eu am dat spectacol pentru că n-aveai cum. Fiind absolventă a facultății Hyperion, am dat 3 licențe, că am dat 2 spectacole ale facultății Hyperion, unde am avut o lucrare de licență pe care am dat-o la UNEATC, condusă de doamna Silvia Cucu, că pe vremea aceea se făcea treabă frumos la Hyperion pentru că erau aceiași profesori. Și erau profesori extraordinari, de la Sărtobi la Silvia Cucu, practic aceiași profesori care predau pe domnul Gafton, l-am avut la vorbire, deci aceiași profesori erau și la noi. Iar coordonator de lucrare, da, a fost doamna Silvia Cucu, doar că trebuia să dai și partea de actorie separat de gașca mea de la Hyperion, da, și am dus cu un One Woman Show făcut de Rambam. Dar nu l-ai lucrat cu un profesor de la CP? Singur? Singur. Ok. Aia întrebam, dacă cineva măcar de la Hyperion Nu știa. Nu, stai liniștit că și la Galahop am câștigat-o cu Rambam Time. Când? În ce an atunci? 2003. Și tot un text. Tot un text. Cristina Modreanu m-a prins. Cristina Modreanu, minunata noastră. Critică? Da. Așa, și dacă o să fie? Păi l-a căutat. Nerogăcitul ăsta de internet, uite ce ne face în viața asta. L-a căutat și a aflat că nu-i. Și a scris un articol. Era un dialog foarte... Ce ăla a fost spectacol care s-a jucat foarte mult. O să ceva foarte mult. Curriculum vitae.
Cred că s-a jucat pe S-a la jucat și la Teatrul Muse, că ziceam Alineaul Muse și la Teatrul Roșu. loc de media. Sau nu? Și la Teatrul Roșu nu l-am jucat niciodată pe Curriculum Vitae, l-am jucat la Teatrul Muse, în sala de lângă, de pe Lipscani. Dar Dumnezeu era cel de lângă, era Cârciuma, nu? La Notara l-am jucat, în sala de jos, la studio. Și a fost și în festivaluri cu ei. Era o anume show? Era One Woman Show. Este One Woman Show pentru că ăla nu moare. Adică sala să o găsesc. Îmi trebuie o sală frumoasă, intimă pe sufletul meu și... Păi la Evrescu știu că e sala, cum se zice, sala studio, sala de sus sau cum? Nu, aia nu este sală în care să joci Nu? public. Păi am văzut un spectacol sau două acolo. În sala de sus? Da. Este cea mai proastă acustică din lume, este Sau la Everest. care de repetiție, nu. Sau la Everest am mai jucat cu publicul efectiv pe scenă. Tot indie. Da, bineînțeles. Da. Da. Ultimul pe care l-am văzut cu publicul pe scenă, care a fost? Cred că Băiatul din Brooklyn. Băiatul din Brooklyn și a mai fost cel cu Mircea Tracoman cu Kafka. Scris-o către tată. Și eu l-am văzut la institut, de asta te întreb. Da. Teatrul Everest a jucat cu publicul pe scenă. Da, exact ca Băiatul din Brooklyn. Doar că era invers, vedeam către... Cătălin Bocârne, foarte bun regizor, îmi place foarte mult. Cine? Abia aștept să lucrez cu el. Cătălin Bocârne este cel care a făcut Kafka. Scris-o către tată, ok, da. Da, e o minunată. Așa, și de ce asta cu independentul, da, le-am împletit pentru că nu sunt genul de om care să trăiască bine când are pauză. Și atunci... Trebuie să ne mai și odihni. Nu. Ne vom odihni pe lumea asta cât cuprinde, nu-mi plac pauzele. Și atunci, da, dacă nu se întâmplă ceva la Teatrul Ebresc, au fost perioade când am jucat mai puțin sau am jucat mai rar, nu m-am oprit nicio secundă pentru că, ți-am zis, dacă nu mă doare corpul, simt că stagnez și nu... Cât mai... Da, tu ești toată gama, ca să zic așa, actriță ești, dramaturg ești, care scrie... nevoia... Și ai fost și regizoare. Da, și... Acum, ultima dată, chiar cu titlu oficial, deși eu n-am să mă numesc niciodată regizor, pentru că știu ce presupune școala pe care o fac oamenii ăștia. Am avut prea multe întâlniri cu regizori. Și când spun regizori, încep cu sfârșitul, cu Alexander Hausbacher, Cătălina Buzoianu, Erwin Simpsonson, Eugen Gemant. Sunt oameni care, ăștia sunt regizori, adică nu pot să mă numesc eu regizor. Dar prin prisma faptului că m-am dat la o parte de pe scenă și mi-am construit visul, e ușor să visezi, știi? Cred că e ca la scris, se spune că un autor adevărat este cel care scrie ficțiune. Da. Cred că așa e și cu teatru, știi? Când pornești de la... Dar când îți crezi toată povestea, e ușor să o miști pe scenă, după atâția ani de experiență. Am avut eu o discuție la o școală de vară, eram eu cu doi colegi și era un domn, nu vreau să-i dau numele, am avut toată noaptea o discuție la niște vin despre Ion Creangă. El susținea că Ion Creangă nu e scriitor. De ce? Păi el a scris viața lui, a cules folclor, nu știu ce, el n-avea pic de imaginație, n-a scris ficțiune. Și el ne-a vorbit toată noaptea despre chestia asta și lui se părea șocant că încă se mai învață școala Ion Creangă. Mie mi se pare șocant că încă se mai învață Ion Creangă, da, pentru că este nevoie să-l pomenim, să-l citim, lecturi suplimentare, dar nu cred că mai în 2025 copiii ar trebui să... Era 2011 când era discuția, nu știu ce. Acum. Evident, acum e și mai... Da. E bine să știm de el, bineînțeles, să-i dăm cezarului ce e al cezarului, dar sunt atâtea alte lucruri pe care copiii ar trebui să le studieze și am rămas în aceeași materie care se studia în 60. Cu furat cireșe. Păi acum când vezi cât e kilogramul de cireșe, îți dai seama de ce febră. Da. Adică e ca un vizionar, nu? Nu mai zic limbajul, arhaismele și cât de greu este să-l... Eu însă mă folosesc de... Nu pot să-l mai citesc pe Creangă fără Google, dicționar. Asta da. Dar legat de regizori, trebuie să zic bancul meu preferat cu diferența Dumnezeu? Din Dumnezeu și regizor. Care e diferența între Dumnezeu și regizor? Hai, spune-ne tu.
Dumnezeu nu se crede regizor de Ai teatru. văzut? Dar tu te-ai crezut? Nu, Doamne ferește, nu. Dar erai doar Sfântul Petru sau? Măi, omule, știi ce se întâmplă când abundezi de imaginație, te faci ceva cu ea. Corect. Și atunci a mea... Se irosește altfel, nu? Da, se irosește. Și a mea, mie îmi place să mă refugiez pe vremuri, până nu de mult, îmi plăcea să scriu pe hârtie, știi? Acum stau și mă la ding, liniuța aia care... Și îmi place să ridic lumile din capul meu, pentru că la mine e o aglomerație foarte mare în mine, știi? Ca într-un autobuz din ăla. Dar ești credincioasă sau atee? Sunt extrem de credincioasă, deloc religioasă. Ne poți explica asta? Este că asta sună interesant. De ce? Sună interesant. Sunt un om care spiritual, care îl numește pe Dumnezeu lumină și iubire și energie, dar nu stau să... Cum mă-ți imaginezi că o fată ca mine, trecut așa prin timp și avem niște întâlniri speciale în viața mea, de la care am învățat o mulțime de lucruri și citind și ascultându-i pe alții mult mai deștepți decât mine, eu sunt absolut convinsă că odată ce vom trece în lumea cealaltă, la intrare nu va fi niciun vameș care să te întrebe: bine ați venit la noi în rai. Dumneavoastră, o creștin ortodox, ghișeul 4, vă rog. Dumneavoastră, eu sunt evreu, etajul 1, ghișeul 7. Dumneavoastră, eu sunt musulman, mergeți la sub... Dom'le, te nebun la cap. Asta e religia, e o chestie care ne organizează pe noi, ca cetățenii acestei lumi, în funcție de zonele în care trăim și ne naștem. Mi se pare absurd. Dacă eu m-aș fi născut nu în drumul Taberei, unde ne aflăm acum, pe partea altă, pe Bulevardul Timișoara, și m-aș fi născut în India, mai vorbeam eu acum despre tradițiile care sunt aici? Nu, aveam alte tradiții, alte Adică asta cu religia e foarte frumos că se întâmplă, că pe unii îi mai ajută, dar a făcut și mult rău. Dar hai să păstrăm ce e frumos de la religie. Sunt cărțile, sunt învățăturile, sunt poruncile alea minunate pe care numai pe alea dacă le-am urma, nu ne-ar mai trebui nicio altă religie. Poți să zic un banc? L-am auzit la podcastul lui Cătălin Scribnea și Radu Paraschivescu despre ateu care ajunge la partea raiului. Ajunge un ateu la partea raiului, deci de acolo Sfântul Petru: cine ești? De ce ai ajuns aici? Nu știu de ce am ajuns aici, de sunt ateu. Știi, eu nu cred nimic. Eu nu cred că lumea asta există, sunt șocat că am ajuns aici. Sfântul Petru: asta e ceva grav și ceva nou. Deci, n-am mai ajuns până acum nimeni. Dar știi, dacă ai ajuns aici, nu e așa întâmplător. Deci ai ajuns cu motiv. Și ateul zice: băi, și ce facem? Stai un pic, că trebuie să mă gândesc. Zic, uite, mă duc la șeful al mare să-l întreb. Să duce ăsta: Doamne, uite, să-ți spun ceva, e unul la partea aia, până acum nu mi s-a întâmplat, e ateu. El nu crede deloc, nu crede în noi, nu crede în Dumnezeu. Zice, dar nu poți să-l trimiți jos, știi că el e aici cu un scop. Să gândește Dumnezeu, zic, deci e aici unul ateu care nu crede în mine și vrea să intre, da? Da, spune că nu-s. Se poate. Da. Dar oficial pe hârtie, tu ce religie ești? Păi nu m-a întrebat nimeni, m-au băgat în căldare. Sunt creștin ortodoxă, dar eu merg la catedrala catolică aproape în fiecare marți, pentru că e locul în care mă simt eu foarte bine și mă reculeg și simt mirosul de flori și simt oameni care vin și dăruiesc pacea unii altora și ascult povești spuse tare frumos. Tu te referi la Sfântul Iosif, nu? Catedrala Sfântul Iosif, acolo merg de mică, da. Merg la sinagogă. Într-o moschee ai intrat? N-am intrat că n-am ajuns. Nu m-am împins viața către o moschee, dar aș intra oricum. Dar reformată, într-o biserică reformată ai intrat? Nu știu ce este biserica reformată la... Nu știu, calvinistă, luterană, ceva. Pretutindeni în lume, când am Deci, călătorit, da. Inclusiv biserica neagră, nu știu ce e, din Brașov, e luterană, cred. Da. Deci ai intrat. Da, absolut. Intru oriunde e casa lui. Dar casa lui e și la mine la Foișor, adică Dumnezeu e în noi. Nu am nevoie de o catedrală ca să
îl am. Totuși, dacă tot el este creatorul lumii, până la arhitecții care au ridicat biserici și constructorii care le-au făcut plan și întâi pe hârtie și apoi în piatră sau în lemn, era Dumnezeu și înainte, nu? Deci... Dar dacă tot stăm la capitolul ăsta, e superstițioasă? Că multă lume spune că superstiția se contrazice cu credința. Nu sunt superstițioasă. Îmi place cifra 5, pentru că m-am întâlnit cu ea frecvent și ne-a prins bine. Ei ascultat pe data de 5? Nu? Nu, 1 aprilie, păcălici. Da, spre comediile, nu? Da. A fost o păcăleală pentru părinții tăi, sau cum? A fost păcăleala, da. Da. E o zi veselă din punctul meu de vedere. Dar în zodiac crezi, în zodii? În zodii observ niște asemănări, pot spune. Nu cred în ce îmi zice Neti Sandu dimineața mai e, că nu am televizor de foarte mulți ani. Dar pot să zic, astăzi o să semneze o hârtie. eu la ora aia dorm. Deci și dacă e, nu e pentru mine. Se mai prezintă la televizor Zodiacul? Mai e rubrică? La televizor efectiv nu știu, dar pe ziare mai găsesc Zodiacul. Eu găsesc, de exemplu, pe site-urile ziarelor. Nu, dar sunt câteva, nu știu, tu ce zodie ești? Săgetător, cea mai mișto hejde. Bineînțeles că fiecare zodie e cea mai... cea mai nasoală de... Dar sigur care au dreptate săgetătorii. Săgetătorii, da? Da. Tu ești berbec, nu? Da. Am multe semne de foc. Adică, uite, nu sunt superstițioasă, dar sunt o adunătură de foc. Din toate punctele de vedere, inclusiv adresa, foișorul de foc. Inclusiv iubitul, pe care îl cheamă ca zodie luna Augustin Oghean, care e leu, zodie de foc. Am ascendent în leu, care e zodie de foc. Sunt șarpe de foc la chinezi. Am alergie solară, m-am născut la 12 ziua. Ce mai mult foc decât la mine nu ne găsești nicăieri. Și dacă îmi place ceva pe lumea asta e să stau în apă. Să not. Pentru că e singurul echilibru. Și n-ai avut un spectacol în care să trebuiască să, nu știu, într-o mică piscină? Păi, în toate trebuie să fii foc, sari. Nu, într-unul să noți. Să not într-un spectacol? Nu. Dar ai putea să scrii un text? Nu, e greu de... Lasă-mă că e greu să scriu, de scris nu e greu, e greu să-l compui, că eu atunci când scriu ultimul text pe care l-am scris, Efectul ochelarilor roz, prima indicație pe care am dat-o didascaliei a fost dacă vrei să ridici textul ăsta la verticală, ia în calcul orice, mai puțin banii. Deci, ce zici tu acolo, că să visezi piscine și... Da, gonflam. Nu. Revenim la teatru, că ai jucat într-un spectacol Negusătorul din Veneția. Păi și eu mă duc la Buzău. Da, dar degeaba spun că am fost la Buzău. Ai fost la Buzău. Dar acolo este interesant că Shylock este doamna Maia. Shylock este femeie. Nu mi se pare mai interesant decât dacă ar fi bărbat. Adică e interesant dintr-un anumit punct de vedere, dar Shylock e om. Shylock e om. Zi-ne un pic despre spectacolul ăla cum... Da, faptul că e jucat minunat de o femeie, interpretat de o femeie, dar suntem în 2025, e vorba de un om, de un părinte, care poate fi tată sau mamă, care are apropo de religie, cât rău poate face când e greșit interpretată și când, vezi tu, îmi place așa de mult și nu mi-aparține, asta e o chestie personală, dar preluată de la Neil deGrasse Tyson, care îmi place mie foarte mult. E un astrofizician american de mare succes, lucrează la NASA și comunică foarte ușor cu oamenii. E un om de știință extraordinar și el spunea așa, și de atunci am preluat chestia asta și o spun și o mai departe. Sunt 3 tipuri de adevăr pe lumea asta. Adevărul personal, ce crede fiecare, adevărul tău personal, tu poți fi, nu știu, budist, da? Eu sunt creștin ortodox, adevărul meu personal, prezat de religie sau de omul pe care îl iubești acasă, sau de faptul că mie îmi place apa cu vitamină, ție îți place apa
clară și mă rog, ție nu-ți place apa, dar zicem. Mă rog, hai să zicem că îmi place Asta asta. sunt adevăruri personale. Da. Mai este adevărul științific, alea pe care nu mai contrazice. Poți să te trezești pe ce parte... Cum adică? Adică tu vrei să spui că pământul e rotund? Exact. Tu vrei să spui că... Asta. Poți să fii și evreu și musulman și creștin și ateu. Asta e legea gravitației. Cum? Deci pământul e rotund? Zici tu? Pământul e rotund și asta e un adevăr științific. Știi? Eu zic că găsesc oameni care este pătrăni. Mai e adevărul politic. Aoleu, ăla e și mai rău. Ăla e cel mai periculos. Adevărul politic, unde nu faci altceva decât să preiei ce vrei tu, fie minciună, fie adevăr, să-l rostogolești până devine adevăr suprem. Cu cât îl spui, cu cât îl extinzi, cu cât îl rostogolești, cu atât e mai mare și îți iau ochii și mințile de cel mai multe ori. Și astea trei adevăruri, știi? Și vorbeam acum, revenind la Shylock, e adevărul unui om într-o poveste care reflectă tare bine realitatea, cum ne judecăm, cum ne autointitulăm mai corect și mai bun prin prisma faptului că avem o religie sau alta, sau o orientare sau alta, sau o înfățișare sau alta, femeie sau bărbat, că la Shylock în povestea asta nu e doar tema evreului, da? E tema, uite, Shakespeare, femeia emancipată, cum e Jessica, fiica lui Shylock, cum e Porția, personajul pe care îl joc eu, femei emancipate, care vor să arate, și vorbim de ceva ce s-a scris acum 500 de ani, da? Care vor să arate că nu sunt diferențele cu care am fost îndoctrinați de-a lungul anilor, între femei și bărbați, între evrei și creștini. Nu sunt, aceste diferențe nu există. De ce nu ți se pare unii consideră că textul Neguțătorul din Veneția este ușor antisemit, adică a fost folosit... Pe treabă dacă spun asta, de eu vin cu 7.000 de argumente să spun că nu e deloc antisemit. Naziștii s-au folosit de acest text. Păi naziștii s-au folosit de foarte multe lucruri și au dat reinterpretări, de milioane de reinterpretări, dar din punctul meu de vedere nu este deloc antisemit, pentru că nu face altceva decât să arate că atât evrei cât și creștinii sunt în mod egal oameni cu defecte și cu calități. Adică Porția nu este, nu avem un personaj pozitiv și un negativ. Porția este, din punctul meu de vedere, analizând-o, deși e prezentată ca cea cu plină de virtuți și ea este, din punctul meu de vedere, repet și argumentez, e mult mai nedreaptă în gândire și în simțire decât Shylock. Porția este femeia care spune despre absolut toți bărbații ca un cusur. Nu-i place niciunul. Fie bețiv, fie prostănac, fie plictisitor, fie... Nu suportă oamenii de culoare. Mai bine mă arunc pe geam decât să mă mărit cu unul care are pielea unui demon. Și Porția e aia cu virtuți, personajul pozitiv și Shylock e la negativ? Come on! What are we talking about? Nu. Dar fata e foarte deșteaptă și are și foarte multe calități. Da, virtuți. Dar Shakespeare pentru asta e geniu. Pentru că arată impecabil, e cel mai desăvârșit cunoscător al ființei și al spiritului uman. Suntem în mod egal greșiți și minunați în același timp. Nu există nu există om fără să nu conțină și bine și rău. Nu există oameni doar cu calități și oameni doar cu defecte. Până și Hitler o fi având niște calități. Păi avea talent la pictură, nu? N-avea, că dacă avea se schimba istoria în bine. Și l-ar fi admis la arte. N-a avut, că l-au picat de 2 ori. Dar din a picat de 14. Uite, iubea animalele. Da, da. avea foarte multă empatie față de animale. Și era vegetarian. Da. Da. Nu există oameni care să aibă doar defecte. Evident. Dar nu există nici oameni care să aibă doar calități. Asta e și părerea. Categoric, asta spun. Da, suntem cumul de toate. Suntem vii, suntem... Eu am o expresie pe care o zic la mișto, oamenii au impresia că eu cred în ea. Nimeni nu e perfect, cu toții mai greșiți.
Ne trebuie un pic de... Sunt atâtea nevoi. Trăim într-o lume rătăcită. Și când tu vorbești, tu insisti pe asta cu teatru, dar câtă nevoie de teatru, indiferent, nu din perspectiva artistului neapărat sau al creatorului, dar A publicului, nu? da, pentru că și am să fac tot ce ține de ființa mea, să împing cum pot cultura ca o formă de educare, pentru că noi educație primim în primii 7 ani și apoi până la 20 un pic de ani, da, prin școli. Nu toată lumea e Oana Monica Naia care să facă facultate. Dintr-o facultate într-alta. Dar Asta e un lucru bun, că n-am filoxii de restul, adică nici că să... nu suntem toți studenți veșnic, dar atunci când termin cu educația, o formă de a o menține aproape, Da. cultura. Teatru, film, cărți, Cultura, cărți, poezie, teatru, concerte. muzică, aha, că vorbim de, da. Să te culturalizezi din punctul ăsta de vedere și după aia vei fi mult mai categoric în alegerea preferințelor. Dar înghițim atât de ușor ceea ce vine superficial și care se află la suprafață. Asta îmi doresc, să trezesc sau să trezim unii dintre alții curiozități de a căuta, de a afla lucruri noi, forme noi, de a împinge pe oameni înspre zona asta. Ai uitat la ceas, l-am plictisit, dacă pe nu îmi dau seama voi. Eu nu vreau să se plictisesc cu telespectatorii, că eu, de exemplu, aș putea avea o discuție de 3 ore cu Natalie, dar problema este că nu se uită nimeni de 3 ore. Da. Schimbă canalul. Cine se uită la tine de obicei? Poți să întreb? Sau am Păi, de unde vrei să știu eu? Păi nu, n-ai feedback? Ba da, am feedback, dar am feedback, de exemplu, eu văd că episodul are 300, eu am feedback de la 10 oameni. Nu știu cât de relevantă de la 10 oameni. Ok, am înțeles. Și am un public foarte inert, adică eu am 10, dacă apasă like, e un maxim. Și în afară de like, comentarii foarte puține. Ok. Legat de chestia cu educația, am avut o discuție foarte dubioasă, cu vreun an și ceva, cu o fostă colegă m-am întrebat și am văzut că citesc foarte mult. Și zice, mă întreabă, Emilie, tu de ce citești? Că ai terminat cu școala, nu? Și am zis, eu am făcut școală ca să mă angajez, să am un job bun, să câștig bani. Tu de ce citești? E o întrebare? Da, era o întrebare. Și asta am zis, mi-am propus și foarte rar am pus-o. Uite ce pun ție. De ce mai citești la vârsta pe care o ai? Eu de ce mai citesc la vârsta asta? Nu știu să-i răspund pe loc. Nu am o problemă de multe ori când îmi pune cineva o întrebare de genul, că eu nu sunt foarte prompt. Băi, chiar așa, pe de ce mai citesc la 38 de ani, aproape 39? Eu am învățat să merg. Da. De ce nu adică de ce nu stau? Nu știu. Chiar că nu prea e stare, adică asta puteți să nu fie. Adică, pentru mine asta e întrebarea. De ce mergi? De ce mai mergi? Ai învățat să mergi. Face parte din viață, din transformare. Ce fac? Rămân leguma care a terminat școala când zici? Adică nu mă transform într-o totul, inclusiv riduri și șunculițe, acolo le pun, acolo neuronii ăștia nu trebuie și ei ținuți în viață cumva. De ce mai mergi dacă știi să mergi? De ce mai citești? Ca să trăiesc, ca să supraviețuiesc în primul rând. Pentru că e atât, vedem ce se întâmplă cu oamenii care au creiere NTD. Vedem ce se întâmplă cu ei. E foarte ușor să manipulezi un creier care nu citește. Dar un creier dezvoltat, care are circumvoluțiuni, acolo nu prea merge să-l faci ușor. Ori cititul este mersul la sala creierului. Mai și la sală tu? După ce trăiești cu Houseman o lună, sunt 3 săli în el. N-am mai avut timp de mișcare alta decât ce a făcut la teatru. Dacă tot stai la capitolul cărți, ne spui 3 cărți care te-au impresionat în ultima vreme? Ultima vreme, ok, excluzând luna cu grafitițile, că n-ai avut timp să citești. Nu, citesc, răsfoiesc. Uite, mi-a plăcut. Hai să vorbim sau nu vorbim despre ea.
Despre? Femeia la 1000 de grade. Da. Mi-a plăcut foarte mult și n-aș fi citit dacă nu aveam pe Edith Niculici, care a transformat 500 de pagini, 400, nu știu cât are ea, într-un spectacol pe care l-ai și văzut, că te-am văzut de lectură, spectacol pe care l-am făcut lectură, la care ai și fost. Dar nu se va transforma într-un spectacol? Eu sper, e un vis să-l facem. La capul patului, să știi că întotdeauna am un Shakespeare la capul patului, am un Shakespeare la bucătărie, am un Shakespeare în sufragerie, am un Shakespeare la baie. Apropo de Shakespeare. Aia cu Shakespeare la capul patului și Shakespeare la bucătărie? Nu. Eu auzisem de cineva că el zicea de Biblie. Că am o Biblie în fiecare cameră, inclusiv în bucătărie. Nu mai știu ce e aici. Da. Și zice sunt oameni care... Da. Și pentru tine Biblia ta e Shakespeare, nu? Da, nu pot să... Nu există zi să nu trec prin el. Bun, dar care e textul preferat, piesa preferată de Shakespeare? Mi-e imposibil, nu? Să spun. Nu, n-am cum, nu pot să aleg. N-am cum să aleg. E greu, adică s-ar supăra pe mine Otelo sau Richard sau... Nu, să zic Hamlet sau să zic Visul unei nopți de vară. Pe și cum vă place sau Erorile sau... Nu, n-am cum să zic. N-am. Bun, mai zi o carte care te-a impresionat. Shakespeare te impresionează de fiecare zi. Trebuie să mă duc către tine cu o recomandare care mie mi-a schimbat viața. Ți-a plăcut? Uite, m-am gândit acum la copilărie și la cum am trecut eu de la creangă la următorii. Nu știu, dom'le, ce m-a marcat așa Alexandre Dumas. Contele de Monte Cristo. Ți-a plăcut? Ultimul film? Sau nu, cartea. Cartea n-am citit-o. Ei, cea mai bună recomandare pe care o fac azi. Te rog. Da. Pe tine și pe toți tinerii care se uită la noi, pentru că o să le trimit eu să se uite la noi, Contele de Monte Cristo. Bun, întrebarea, hai, dacă tot am ajuns aici, este cu ecranizările. Ai văzut ecranizările? Cel puțin pe ultima? Al filmului? Da. Am văzut, dar aici vezi, și asta e o chestie frumoasă, că cu ecranizările astea sunt foarte puține situațiile în care mi-au plăcut filmele mai mult decât cărțile, dacă am citit cartea. Și care e acel exemplu? Dă-ne un exemplu, unde e filmul mai bun. Eu am un singur exemplu aici. Unde filmul e mai bun decât cartea? Zi-mi. Sorba Grecu. N-am citit cartea. Sorba Grecu, filmul este pentru care e muzica. Da. Nu pot, cartea n-are muzica. Și muzica aia face tot. Da. E un film pentru mine este primul, aș zice, chiar filmele mele preferate, dar uite, nu am citit cartea. Vezi? Gata, mai prins. Facem schimb. Tu Contele de Monte Cristo și eu. Să știi că tu ai noroc, e mai scurtă cartea asta, Contele de Monte Cristo. Dar nu e așa groasă Contele, sunt vreo 3 volume. Aia zic. Dar nu. Așa e mică, e. Mănâncă. Nu, hai să nu speriem tinerii, că eu pentru tineri am zis asta. Dar să știți și tinerii și Sorba Grecu, extraordinară carte, adică puteți să o citiți și pe aceea și chiar o să înțelegeți, adică nu e o carte despre care să zici că o înțelegi, nu știu, la 40 de ani, nu. Oricum avem tot timpul ceva de citit, oricum nu sunt... Acum Mircea Cărtărescu a scos ceva, prăjește ceva nou, stai să nu facă vreo gafă, pentru că... Îmi vine să fac o glumă, n-am mai bine Martin. Zi. Mircea Cărtărescu, nou fan Dani Mocanu? Vai, ce mult mi-a plăcut felul în care a dat-o și a spus că nu știu cine a zis că a unit nu știu ce cu nu știu ce, pe Mircea Cărtărescu cu Dani Mocanu și Mircea Cărtărescu i-a spus că îi oferă și locul în Academie Dani Mocanu dacă... Da, a zis că nu înainte, am ce locul meu să intre. Da. Așa ceva, da. Da, super. Trebuie să spun că ieri am văzut... Și ce, Anastasia Bookfest cumva? E o carte nouă pe care ne-o pregătește, da, abia aștept să o cumpăr. Da, domnul Cărtărescu, da, atâta de mult postați că nu vă mai văd cărticica. Asta e.
E prea activ. E foarte activ și e bine că e activ. Doamne, câtă nevoie avem de oameni ca el, activi, lucizi, jucătorii echipei care vrea binele acestei lumi. Educare. Da. Dani Mocanu, n-ai mă. Dani Mocanu. Da. Tu știi că Dani Mocanu, eu am aflat acum cine e, că nu știam de Dani Mocanu, dar e, da, mi-a plăcut cântecelul pe care nu l-am ascultat. Dar mi-a plăcut cum ce-am auzit la semafor, pentru că stau cu fereastra în plin bulevard și nu sunt cruțată de manele pentru că ele sunt la semafor date la volumul maxim. Cu geamul deschis, ca Cu geamurile deschise. Aia s-a scos degeaba. Adică e ca și cum ai mâncat ceva la un restaurant Michelin și n-ai pus la mâncarea. Uite. Așa. 7 ani strani. 7 ani strani. Asta este următoarea pe care abia aștept tot jurnalul. Da, tu jur? Care stă e la copt. 7 ani strani. Următoarea. Și pe țeavă, Așa. spectacolul de care spuneam se numește Ego și am întrerupt, adică n-am întrerupt, am făcut o mică pauză ca să hot water. Am scris actul 1, mai am actul 2 și actul 3. Și tu vei fi regizarea lui sau vei fi Eu jucătoare? sunt de toate. Eu ți-am eu dau cu capul. Vreau să fie alături de mine. Ne-am invitat și mi-au zis da. Ionuț Grama și Ricky Bovnuski. Și vom face și 2 tineri minunați, Dragoș Ioniță și Denisa Beșleagă, care sunt... Denisa Beșleagă a jucat aseară. Aseară, iubita mea, anul 2, da. Am întâlnit-o în liceu și am împins un La Basarab a fost? Nu, a fost terminat liceu de coreografie, după cum se vede vizualul, e limpede că, da. Și eu sunt cea care am împins-o către teatru și sunt tare fericită pentru ea că a început bine. Legat de oamenii activi, un prieten m-a rugat să te întreb cum se împacă activitatea de actor cu activitatea de, în ghilimele, activist civic. Și dacă nu cumva te temi că ai putea să pierzi. Nu mă tem. Să pierzi spectatori. Niciodată nu o să mă tem de asta. Oamenii sunt... Niciodată n-am să mă tem că aș pierde spectatori sau dacă îi pierd pe acei spectatori care sunt împotriva lucrurilor pe care eu le susțin, valorilor pentru care eu lupt și pentru care am să lupt până închid ochii, libertate, pace, democrație, toleranță, respect, egalitate, pluralism, astea sunt valorile pentru care eu lupt. Dacă sunt oameni care mă evită pentru că eu lupt pentru aceste valori, nu pot decât să-i rog să se gândească bine dacă merită oamenii să fie ocoliți din cauza asta. Ocoliți-mă pentru că nu vă place de mine când vorbesc despre, nu știu, filme sau cărți sau teatru. Ocoliți-mă pentru că nu vă place de mine cum arăt, că nu vă place vocea mea, că vă sunt antipatică pentru alte lucruri pe care le dezbat. Dar să mă ocoliți pentru că lupt și am luptat de când aveam 13 ani de mână cu mama și tata la Revoluție. Pentru libertate și pentru pace și pentru toate astea. Ai fost să de la Revoluție? Bineînțeles. Și în anii la mineriadă. Aia zic, și în anii 90 erai scadă? Bineînțeles. Și l-am întâmpinat și pe rege, l-am condus pe ultimul drum și pe Corneliu Coposu. L-am întâmpinat pe rege când cineva s-a spus nu i-a permis să pună piciorul în propria lui țară. Atunci când am stat în stradă cu zecile de mii așteptându-l și n-avea voie să vină. Deci dacă pierd spectatori din cauza asta, eu cred că acei spectatori se pierd pe ei înșiși. N-ai cum să eviți oamenii care luptă pentru drepturile tuturor. Dacă lupți atâta, nu te gândi să și intri în politică? Doamne ferește, dar ce sunt nebună?
Dar ce politică e pentru mine? Păi nu știu, eventual nu știu, ministrul al culturii sau așa pentru domeniul ăsta. Doamne ferește, ce să caut eu acolo? Nu știu să plătesc întreținere, e nebunit la cap. Doamne, eu n-am văzut în viața mea, mă duci în bancă să semnez un formular, intru în panică că nici nu știu, o întreb pe doamna aia, data vă rog, 21. 21 ce? Mai, așa, anul? Deci, ce să... Este exact bancul ăla cu bețivul care se urcă în taxi și întreabă unde sunt. Hai, domnule, faceți să domnule, unde sunt? Piața Unirii, domnule, fi domnule mai explicit. În ce oraș? Exact, asta sunt eu. Nu, eu am simțul civic, eu încerc să îndemn lumea să facă cel mai mare pericol la care suntem toți, Așa. expuși. Este incapacitatea noastră de a mai discerne ce e adevărat, ce e fals. Cum suntem induși în eroare, cum suntem atât de manipulați, cum ni se întind tot felul de capcane. Asta e un pericol și de asta e nevoie de o trezire și știi de ce e cel mai mare nevoie? În momentul ăsta am simțit eu pe pielea mea și s-a demonstrat că a ajutat. Și de-a lungul istoriei lucrul ăsta a ajutat. Mai de solidaritate. De oameni care să se unească într-un singur scop de a face bine, de a ajuta și pe cei mai puțin capabili de a discerne binele de rău, minciuna de adevăr. Mi se rupe sufletul, uite acum că nu vreau să... Politica nu dezbatem, la tine în emisiune niciodată nu se discută despre asta. Dar am văzut doamne în etate, femei simple de țară, care sigur au muncit toată viața lor, care sigur nu au o viață ușoară. Măi, împinse ca niște animale de un bestie în cabina de vot și au intrat acești oameni cu ele acolo, obligându-le să... Pentru oamenii ăștia care au ales așa, pentru oamenii ăștia nu-i trebuie să ne solidarizăm. Lasă-i pe cei care știu de ce aleg, că sunt și ăia. Dar pentru oamenii ăștia neajutorați, care n-au vină, răutatea are vină, dar naivitatea n-are nicio vină. Cu siguranță sunt o tonă de argumente pentru care sunt și astfel de oameni. Că n-au avut timp să-și dedice informațiilor sau că au avut o viață grea și au luptat pentru ea. Oamenii ăia nu trebuie folosiți ca arme. Niciodată. Și noi trebuie să ne solidarizăm pentru a ne apăra și pentru a-i apăra și pe ei. De ce mai rău? Revenind la ce ziceai un pic înainte, că tu ești o persoană care nu știe procedată să înțeleg că nu vei dori niciodată să fii nici măcar directorul teatrului. Doamne, măi omule, ai nebunit la cap. În familia mea, directoarea șefă e pisica. Păi o pui pe ea. Și adjunctul e Augustin. Și maica mea e, nu știu, ambasador. Dar eu sunt, ce aveți măi copii, lăsați-mă în pace. Eu nu sunt născută să am vreo funcție de genul, să-mi place să fiu lider în gașca mea de tineri, să facem lucruri creative împreună, să inspir în măsura în care știu și pot, să ajut în măsura în care... Dar ce să caut eu vreodată în vreo funcție de stat? Bun, dar la Teatrul Ezoiesc, destul de recent, au câteva luni, s-a schimbat directorul. Nu mai este doamna Maia după un mandat foarte îndelungat și este domnul Andrei Munteanu. Ne poți spune ce s-a schimbat la Teatrul Ezoiesc de când mai e doamna Maia manager? Nimic din punctul meu de vedere. Nimic? Momentan lucrurile că nu sunt mari schimbări. Oricum Andrei este interimar. Asta da. Ca să știu că de altfel toți managerii din București. Nu s-a schimbat nimic pentru că și doamna Maia Morgenstern și Andrei Munteanu prețuiesc în mod real, în mod autentic teatrul evreiesc și ceea ce el simbolizează și
sprijină și sunt niște ambasadori extraordinari ai limbii, și ai culturii, și fac tot ce stă în puterea lor să mențină teatrul la un anumit nivel și să țină pasul cu celelalte instituții de cultură pe care le are România și adică își fac treaba din punctul ăsta de vedere impecabil, legat de tradiția teatrului și de limba idish și de cultura. Deci tu simți că nu s-a schimbat nimic? Din punctul meu de vedere, stând la cald, nu sunt schimbări majore de niciun fel, nici în rău, nici în bine. Adică se menține, Andrei a preluat și menține acolo unde doamna mea a lăsat lucrurile într-un fel, Andrei le-a preluat și probabil că dincolo de ce știu eu, pentru că este și în teatru, ca în orice altă instituție, sunt mai multe planuri și se lucrează pe etaje. Poate acolo sunt schimbări, dar eu habar n-am să spun decât eu vorbesc din perspectiva actorului care are bucuria de a lucra recent cu un regizor minunat, de a fi pe scenă de dimineață până seara, de a juca în spectacole cu săli pline, ceea ce este cel mai important lucru. Publicul să fie acolo. Deci nu sunt schimbări nici pentru mine ca actor, nu am văzut schimbări. Ca să rămân în domeniul teatrului, cât de des te duci la teatru ca spectator? Cât pot eu de des, când nu am eu spectacol sau repetiție, sunt la teatru. Ne recomanzi 2 sau 3 spectacole? Prorocul Ilie. Prorocul Ilie, cel care a ieșit scandalul și... Da, trebuie văzut. Până l-am văzut, așa că nu trebuie să mă convingi pe mine, dar pe restul trebuie să-i convingi. Uite, ieri, apropo de Bianca, ți-a recomandat să vezi Mai Trăi? Dar l-am văzut. L-ai văzut pe Mai Trăi? Păi eu l-am văzut cu ea înainte să iau interviul. Ok. M-aș bucura enorm să-mi faceți deosebită onoare mie pe de-o parte, dar în primul rând celor 5 fabuloși actori să vedeți spectacolul Iată-ne aici, de la Teatrul Național. Dar acolo e subiectivă, nu poți. Acolo sunt subiectivă, dar da, dacă tu mă pui să recomand și subiectivă fiind oricum recomand ca un om subiectiv. Dar legat de asta, că uit, se mai joacă acum în iunie? Realizatorul din Veneția. Nu se mai joacă în iunie, Iată-ne aici? Acum în mai iunie? Nu știu. Mă lasă să mă uit? Uite-te. Are lumea răbdare să mă uit? Eu știu. Dar cred că da. Nu l-am văzut în mai, deci cred că este în iunie. Mă uit în grupul nostru în care comunică. E greu, foarte greu cu programatul, că sunt ei mulți. Sunt independenți pentru că sunt tineri și deci numai Dragoș Ioniță este actor angajat al teatrului din Brăila, e și navetist. Joacă, cum bine știi, și Romeo și Julieta de la Teatrul de Operetă. Mi-a plăcut foarte mult și ăla e un spectacol. Ți-a plăcut? Da. Eu am ajuns la concluzia că numai un musical sau o operetă Romeo și Julieta mi-a mai plăcea, pentru că o montare clasică nu mă place. Mi-a plăcut foarte mult și montarea de la Bulandra, făcută de Eugen Ghemant. Aia n-am văzut-o. L-am avut pe Eugen aici. Cred că era singurul spectacol pe care l-am văzut al lui. Foarte mult. Da. Foarte mult. Nu știu să vă spun, nu știu să mă uit, mă pierd. Ok, mai recomand un spectacol. Romeo și Julieta, ambele variante, și cea clasică și cea modernă, și cea operetă. Iată-ne aici am zis, Prorocul Ilie am zis, Mai Trăi am zis, Neguțătorul din Veneția, subiectivă, nevoie mare. Și ce să vă mai recomand? Haide să ne gândim la teatru independent pentru prietena și draga mea Marcela Motoc, prietena mea Marcela Motoc. Cine nu a văzut Fata din Curcubeu Salvată la Teatru de Artă. Teatru de Artă din București, da. Și mi-a mai plăcut foarte mult Omule, făcut de Mike Săvuică. La Infinit l-am văzut, da. La Infinit l-am văzut și eu. E un spectacol tare sensibil și da, îl recomand. E de văzut și ăsta, spectacolul Omule. Altfel, e bătaie pe mergem la teatru cu recomandări. Da, e bătaie pe bilete la unele teatre, altele nu prea au. Uite, tocmai de asta am ales 2 spectacole care... În filme ai jucat?
am făcut 5 filme atât de proaste că nici eu nu mă pot uita la ele. Le-ai făcut tu, adică... Nu, le-am jucat în ele. Așa. Detonator cu Wesley Snipes, cu de-astea de acțiune. Primul film pe care l-am făcut eram în anul 92. Nu, 96 sau 97. Excalibur Kid, și aia a fost o experiență care mi-a schimbat un pic viața și felul în care tratez eu filmul. Adică? În România. Eu venisem să dau probă pentru un rol foarte micuț de câteva replici. Cum eram noi românii luați așa, știi, și la grămadă, că eram ieftini și făceam filmele lor americani. La figură, mă rog, roluri secundare extrem de mici. Da. Și vorbind în engleza pe care eu vorbesc cu James Head, s-a uitat așa la mine, mi-a mai pus 2-3 întrebări, mi-a dat o hârtie sub nas, citește replica asta, era replicul aia, zic, am citit-o și a pus mâna pe telefon și a zis, stop looking for Gwyneth, I've got her. Deci am găsit-o pe Gwyneth în România și m-am trezit cu al doilea rol feminin în film, anul întâi. Ce film, cum se cheamă? Excalibur Kid. Pentru copii de acțiune așa drăguț, cu incursiune în istorie, regele Arthur și așa. Și am filmat în Draci, iar la sfârșitul filmului, cu repetiții, cu foarte frumoase, condiții bune și așa. Da, unde s-a filmat în România? În România s-a filmat. Și la final m-a întrebat James, zice, te rog frumos, cu o parte din banii pe care i-ai făcut pe film, vreau să-ți faci masterul când termin facultatea în Canada. Deci ce am făcut? Banii de pe film mi-au rabat frumos, și pantofii ăștia și cam acolo că s-au terminat. Come again. El negociase pentru mine o sumă care mi-ar fi permis să fac master în Canada și așa, și eu am făcut pe filmul ăla cât plăteau românii care își fac mâna greblă. Păi, și da. Adică să nu le lasă și lor nimic? Păi exact. Dacă să ți-ai luat pantofi, să-și ia pantofi. Da, nu, ei s-au dus în Canada probabil pe banii. Să-și ia pantofi din Canada. Și eu mi-am luat un parfum și niște pantofi și cam atât. Da, și de atunci am devenit foarte rea cu negociat. Deci eu fac multe lucruri pro bono, majoritatea lucrurilor pe care le fac pro bono, din păcate. Dar când e de negociat un contract de film... Și de-aia n-ai prea mai jucat de filme, nu? Nu mă vrea nimeni la televiziune. Bine, nu... Da, mai... E o aroganță din partea mea. Dar, da, triez foarte dur scenariile și contractele. Scrie tu un scenariu. Dacă scrii piese de teatru... Am scris și a și câștigat la CNC, în Consiliul Național al Cinematografiei, un scenariu de animație. Pentru că eu am fost educat în ale scrisului de James Mason, care este un minunat Bun, cum se cheamă? britanic, s-a făcut, a rămas la nivel de scenariu de animație pentru că ar fi costat foarte, foarte mult producția filmului. Păi du-te în Canada. Da, să mă duc în Canada. Să-mi dea Soros bani. Păi acum, dacă te-ai dus la proteste pentru el, nu... Da. Și nu Acum dă Macron. Păi nu, dar... Până acum mi-a dat Soros, dar acum îmi dă Macron. Eu auzisem că Soros plătea pentru câine ăștia pisică. Aia e problema. Păi, nu fac eu rost și de un căsele acolo. Pe poate formă de problemă așa. Dar ne recomand niște filme? Recomand niște filme românești. Nu mă fac la filme. Anul nou care n-a mai fost, care n-a fost, este excepțional. M-am bucurat pentru Bogdan și pentru Văncică și pentru toată gașca de acolo. Pentru Andrei Miercuri, care e la voi, dar... Bineînțeles, Andreuț al nostru, care e la voi, da. a făcut treabă extraordinară de bună. Ăla este un film superb, atât de bine au nimerit-o băieții ăștia, Bogdan și Văncică. Sper că toată lumea, apropo de Bogdan și Văncică, mergem la cinematograf. Augustin, care lucrează în IT, n-are nicio legătură cu teatru, dar e mai băgat decât a visat vreodată în teatru, e până îngât actorie și așa mai departe. Toți prietenii mei sunt și prietenii lui, motiv pentru care zic, haide iubitul meu să mergem să vedem la cinematograf filmul. Și zic, du-te și ia bilete, eu nu știu, că cam ochii pe afișe. Și l-aud la casa acolo, sărut mâna. Vrem și noi 2 bilete la
Uitase fraierul la revelionul cu Vâncică. Și așa a rămas, revelionul cu Vâncică. I-a zis și lui Vâncică, zi, vezi că am văzut revelionul cu Vâncică foarte bun. Cred că jumătate de invitați pe care i-am avut după ce a apărut filmul l-au recomandat. Și unul singur l-a criticat. Da? Da. Negativ. Da, l-a criticat negativ. Tu ai văzut scurtmetrajul? Cadou de Crăciun? Da. Ți-a plăcut? Mărie. Da. Păi cel care... Aici vezi, acum din nou, Subiectiv. vorbesc subiectiv. Eu îl iubesc pe Adrian de când eram mici. Noi am Adrian Vâncică, zici. pe Vâncică, da. Da. Apropo de, vorbeam mai devreme de Calahop cu el, așa ne-am legat ca două suflete și uite, au trecut ani și suntem la fel de apropiați. Dar la ce să te uiți? Nu am televizor. Nu contează, voi eu. Nu, m-am mai văzut așa cât un episod, dar mi-a plăcut ăla cu Europa foarte mult. Dar nu, chiar nu mă uit. Adică televizorul înțeleg că n-ai și nu te uiți la fotografie, dar voi... Aparatul, nu, Pe laptop, nu știu. nu prea. Nu, ok. Nu le-am cu televizorul și cu emisiuni. Mă uit la podcasturi, îmi plac. Nu știu dacă la episodul cu tine te vei uita, dar... Nici eu nu știu dacă o să mă uit. Tu te uiți la episoadele pe care le faci? Evident. Te uiți? Te verifici înainte? Dar Am luat o țeapă cu Cătălina. ai ceva la montaj? Doar dacă mi se cere, dar în principiu nu. Deci toate prostiile și toate lucrurile pe care le-ai spus, Îmi asum. Asta sunt. dar acum și că urmează partea în care vei spune un banc. Aoleu. Da, te-am avertizat aici. Cel mai scurt banc evreiesc. N-am. Și înțeleg că n-ai nici alt banc să despre. Unul cu blonde, nu ne spui? Nu, de ce aș spune bancuri cu blonde? Știu atâtea brunete care ar încăpea mai bine în bancurile alea, nu? Dar știi de ce nu spune un banc cu blonde când am o blondă lângă mine? Pentru că ar trebui să le explic de prea multe ori. Ai văzut? Da. Nu, vezi. Încerc să nu mai pun etichete, nici măcar în glumă. Dacă am zis bancul cu regizorul, trebuie să zic și pe ăla cu actorul și cu pizza. Diferența între un actor și o pizza. Pizza poate hrăni întreaga familie. Mă, e foarte bună asta. Foarte bună asta. Dar să știi că trăim acum vremuri cu totul altfel, pentru că eu când m-am apucat de teatru, salariile noastre, Mi se foarte mici. nu, noi, cei care cel puțin ăștia din generația mea, când ne-am apucat de teatru, nici nu știam, aveam conceptul banului format în minte. Nici eu, nici acum, la mine, în mintea mea. Suflet activ, dar asta înseamnă? Da, poate că asta înseamnă. Nu sunt un om al banului, din păcate. Deși ai origine evreiești. Măi, cred că străbunicul ăla s-a rătăcit, a fost corupt de ceilalți și nu știu ce, și că aș putea să-i fac, dar nu știu să mi doresc suficient de tare decât atunci când am nevoie concretă de ei. Sunt conștientă că e nevoie de bani, din păcate. Trebuie să zic un banc, dacă am o actriță la teatru evreiesc, un banc spus de un... Iată că ai diplomat și a zis că e singurul banc cu evrei pe care ai voie să-l spună, cu șpriț. Sunt multe bancuri cu evrei pe care evreii le spun foarte bune, da. Se duce un cârciumar evreu la o altă cârciumă și vede pe meniu șpriț. Și întreabă, domnule, ce e la șpriț? Jumătate vin, jumătate apă. Și pune domnul unul din ăla. Pune ăsta, bă, evreu. Fai, era încântat. Ia mai pune domnule din asta, că e așa. Jumătate vin, jumătate apă, îi pune, bea, evreu. Dom'le, cum zici că se cheamă asta? Dom'le, șpriț, n-ai mai băut, n-ai mai văzut în viața ta? Zice, dom'le, eu vând 40 de ani chestia asta, dar la mine scrie vin în meniu. Au. Da, îl adună bancurile. Nu știu dacă am trecut de... Erau perioade în viața mea, cel puțin, când dialogurile se transformau într-o mitralieră de bancuri, știi? Adică se trăgeau... Nu... Am trecut de faza aia, cred că nu mai sunt ieșirile de genul ăsta, sunt alte preocupări. Aici că am voie să pun o întrebare. La final de toate. Acum trebuie să mai zic un banc cu evrei, pentru că m-au lăudat niște evrei când le-a spus. Este un medic într-un lagăr și este adus comandant al unui lagăr, unul care a fost pe front și a pierdut un ochi.
Și el era mândru că medicina germană cea mai performantă, cea mai înaintată, i-a pus un ochi de sticlă și el era convins că nimeni nu-și dă seama care e ochiul de sticlă și care e ochiul bun. Și zice unul din adjunct, vezi că este un doctor evreu care se laudă că el poate să-și dea seama din prima. Ia-tu-l, domne, încoa. Îl iau, îl spală, că era săracul nespălat, îi pun haine din asta, îi dau să mănânce ceva ca lumea, zice, evreule, am auzit că tu ai fost și ești un doctor foarte bun. Dacă tu spui din prima care este ochiul meu bun și care este ochiul meu de sticlă, promit că vei supraviețui și vei avea o viață bună în acest lagăr. Zice, păi clar, ochiul drept e la de sticlă, ochiul stâng e la ochiul tău natural. Cum ți-ai dat, domne, seama? La care evreul zice, este singurul ochi german din acest lagăr care m-a privit omenește. Au. Au. Da. Da. N-aș vrea să ne mai întoarcem acolo. Apropo de privit omenește, da, foarte trist și adevărat, cred, Și adevărat. bancul ăsta. Și mi-ar plăcea să... Bancul am zis că a spus Roman Polanski a spus prima oară. Așa mi-a zis cineva. Da? Da. Nu știu, dar e foarte bun. Da. Da, pentru că oglinda sufletului e bine spusă. Ochii sunt oglinda sufletului și dacă... Cred că asta e îndemnul meu pe care îl spun tot timpul către oameni, să ne curățăm un pic, să ne facem un pic de ordine la noi în inimă și să putem să fim mai generoși cu ceilalți. Generozitate înseamnă și să asculți și să dăruiești din timp. Nu neapărat lucruri concrete, nu neapărat acțiuni, dar oamenii au nevoie de sprijin de orice natură, inclusiv emoțional, mai ales emoțional, da. Inteligența emoțională e singura care ne mai poate salva, pentru că deja la cealaltă am fost înfrânți. Ce pasiuni mai are Natalie Ester? Când să le mai am? Adică tot ce înseamnă pasiune la mine se întâmplă într-o formă sau alta. Pasiunea mea îmi place să mă joc de oamenii, cu cuvintele, ador animalele, ascult muzică. Ne zici formația preferată, dacă suntem la muzică? Am fost fan înrăit Michael Jackson toată copilăria mea, ascultând și fiind parte importantă dintr-o gașcă serioasă de rockeri. Trăiesc cu un rocker în casă și ador muzica rock, deci nu există... E o combinație foarte ciudată, știi? Ești fan Michael, fan. A fost un copil nebunit după Michael Jackson. Dar mai des decât Michael ascult Metallica, mai des decât Michael acum. Da, ai fost la concertele... Rocabella, uite, am recomandat-o și chiar vă recomand să-i... Ai fost la concertele de Michael Jackson din... Înțelegere. Și la de 92? Și pe ultimul aveam bilet la Londra să merg, da. Am decis. Bun. Ai văzut interviul până la capăt? Zici că ai văzut, nu? Al cui? În general, un interviu, dar nu până la capăt. Da? Bun. Și știi că urmează cu partea cu notele, nu? Nu ți minte. Ce note? Amintește-mi. În primul rând, profesoară, ai zis că ești, dar Da. tu nu dai note, tu doar... Eu sunt profesoară pentru că nu mi-a plăcut școala. Da. Deci m-am întors la școală când a început mie să-mi placă școala, era atât de târziu că se terminase. Și într-o formă trebuie să mă întorc la ea și m-am întors ca pedagog. Păi, Oana se întoarce ca student, tu ca pedagog, e așa. Tu va trebui să dai note acum. Cui? Mie? Întâi și întâi ție pentru prestația de azi. Pentru prestația mea de azi? De azi aici acum? Da. E foarte greu să dai, dar dacă vrei să fiu sinceră, un 7. Eu ce notă merit pentru prestația de azi? Hai, tot un 7. Să fim la 7 amândoi. Deci e ca la păcănele. 7 vie de specială, gata. Și da, e numărul de mașină. Numărul meu de mașină. Podcastul la undul general, ce notă merită? Cred că orice podcast e o inițiativă foarte, foarte bună pe care oamenii o au.
Și da, trebuie o notă mare, categoric, de trecere și de exemplu. Vezi că dacă e notă prea mică, Nu e mică. nu, vin la toamnă pentru mărire. Da, nu. Eu vin cu drag oricând, dar nu. Orice podcast e binevenit pentru că e o formă extrem de directă de a intra în sub casele oamenilor. Păcat că lipsește dialogul cu ei, știi? Mi-ar plăcea o formulă, poate ajungi în punctul ăsta. Live Și format să faci live, da. Da, atunci depinde o oră, adică aș face live luni la ora 20. Poate invitatul nu poate să vină luni la 20. Ok. Da. Deci notă mare. Hai să-i dăm 8, mai mult decât noi. Dar tu ești foarte zgârcită în notă, adică. Da. Bun. Ce întrebare îi mai pune tu lui Natalie Ester dacă ai fi în locul meu? Ce întrebare? Ce întrebare am ratat eu azi? Nu știu dacă ai ratat întrebări. Poate că ei își pun întrebări. Întrebări îmi pun eu tot timpul. Mie însă despre mine, pentru ce am eu de făcut mai departe și așa. Mai am multe de învățat. Pe că asta... Întrebarea dacă ești arogantă, să răspund să fie nu, deși poate par câteodată. Simplu fapt că spui o întrebare ca asta mi se pare cumva o lipsă de aroganță, nu? Știu că par câteodată arogantă. Astăzi, din păcate, sau din fericire, nu. Nu? Ok. Dar ție-ți par arogantă de regulă? Astăzi nu. Astăzi nu. Frumos răspuns. Și acum vine momentul tău de glorie. Acum poți să-mi pui o întrebare. După ce ți-ai pus o întrebare, trebuie să-mi pui mie o întrebare. Când îți par arogantă? Păi nu mi-ai părut arogantă. Păi nu astăzi, nu, dar când? Mă provoci? Aha. Păi, ai zis că e o întrebare. Uneori pe Facebook mi se pare la multe persoane, când dau verdicte, mi se pare arogant. Eu evit în ultima vreme să dau verdicte și spun eu cred că. În momentul când văd la oameni că asta este așa și asta este așa, mi se pare o aroganță. Certitudinile pe care le au, Da. e foarte frumos ce spui. În majoritatea situațiilor e bine să ținem cont de ce spuneam eu mai devreme, adevărul personal, da? V-am dat unul vechi. Așa. De adevărul personal, adică normal că atunci când... Și adevărul personal care se bine cu adevărul politic. Vezi? Nu seamănă. Adevărul personal nu e neapărat. N-au zis neapărat, dar uneori se îmbină. Cel politic ține foarte mult de sportul ăsta al... știu, un adevăr personal nu dai neapărat în scopul de a manipula. Nu, dar de exemplu... Dar adevărul politic este exclusiv. Păi bun, dar de exemplu dacă adevărul tău personal spune și te face să îndemni să votezi pentru cineva... La mine adevăr personal, acolo când îndrăznești să îndemni, te sprijini de gândire argumentativă și de argumente și de dovezi, nu pe păreri personale. Că una e să ai o părere personală. Mie îmi place roșu, ție îți place verde, ai părere personală. În clipa în care îndemni spre a face un lucru sau altul și mai ales în situația de față, pentru că este prima oară când avem de ales trebuie să mai facem o emisiune dacă vrei să dezbatem despre asta. Câtă vreme există democrație și libertate, părerile sunt liber, da? Și diverse. Dar nu te poți folosi de democrație pentru a o anihila. Nu poți face uz de libertate pentru a-i o îngrădi celuilalt, pentru că acolo se termină. Ori nu mai e vorba de manipulare. Ascultăm ce se vorbește și ce spun cei care mă fac pe mine și pe cei care trag alarme de semnale de alarmă, să spună hello, se întâmplă ceva extrem de grav, vorbim despre greșeli colosale pe care noi ca umanitate le-am tot făcut de-a lungul istoriei noastre. Sunt oameni care nu știu și repet,
nu sunt vinovați că nu știu. E vina noastră, a celor care știm, că nu facem nimic. Adică ceea ce spui tu, alea nu mai sunt adevăruri personale. Alea sunt adevăruri dovedite de istorie, matematice, cifre. Noi nu putem să ne întoarcem la Holocaust vreodată. Acolo e știință, e matematică, sunt cifre. Nu mai părere. Știi? Apropo de lucrurile care reprezintă un pericol real, alea nu sunt opinii, nu sunt păreri, nu sunt adevăruri personale. Alea sunt orori. Din păcate, eu trebuie să închei. Aș putea să vorbesc cu Natalin încă 3 ore. Dacă aș găsi un subiect, fac un podcast doar pe acest subiect, dar momentan cam atât. Eu vă doresc numai bine și, ca de obicei, las invitatului ultimul cuvânt și o voi ruga pe Natalie să caracterizeze întregul episod printr-un singur cuvânt. Recunoștință.